Aloha! Și bine ați venit la vlogul de luni! Ole! Asta e problema când vrei să filmezi afară. Afară fain, dar sunetele nu s-a fel de faine. Da. Parcă suntem în apocalipsă. Nu e ca și în filme, când se aud păsări alea ciripind frumos. Sau ciori. Niște veverițe care zburdă prin copaci. Veverițele nu scot sunet când zburdă prin copaci. Trebuie să fie silențios, să nu le audă vulturi și chestiile pe care gen da. Să nu se aud broaștele în iaz. Să nu se aud broaștele, bă! Am zis sau nu se aud broaștele în iaz. Pentru că nu avem un iaz pe aproape. Vlogul de luni începe luni și se gata câteva minute mai târziu. Really, nigga? Cred că ați auzit și voi acea melodie virală care a început să mă dispere. Pipi. I have a pen, I have an apple, apple pen. I have a pen, I have pineapple, pineapple pen, apple pen, pineapple pen, pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen. Sau Exact așa. adevărat? Faza cu Costel Biju. Nu, lasă cu Costel Biju, mă disperă Costel Biju. Pe toată lumea disperă Costel Biju. Pe tine nu, tu cânti chestia aia. Cred că e prima dată când te trezești și faci Costel! Știe și ritm. Ba, nu e așa. Dar să aud niște sunete, gândești că acum vin OZN-urile. Precum OZN-urile. Gândești că acum vin OZN-urile. Precum OZN-urile. Gândești că acum vin OZN-urile. Precum OZN-urile. Gândești că acum vin OZN-urile. Tu nu gândești. Nu gândești că. Pentru că. Ați auzit și voi. Mă, eu am ceva aici. Nu m-am speriat, făcea parte din scenă. După o scurtă pauză și 3 resuscitări, am reușit să-l readucem pe prietenul nostru bun și colegul, amantul, iubita, nevasta, copiii. Tu ce intră cu? Da, știu. Înapoi la viață și este din nou cu noi. De ce stai și vorbim cu camera? Este nebun. Ia. Și că n-avem de lucru. Nu putem mere să mâncăm. Ceva pisi. Mă, Stai, nu așa? nu, Dar cum? mai frumos, mai. Dar cum? Ia ușor. Ceva pisi. Mă! cum faci prima? Hai. Ceva pisi. De dracu. Ce nu zic Da, bă, bine? trebuie să te uiți așa, nu ok. Se. Ceva pisi. Nu, mă, bă, dau dracu, lasă-mă în pace un pic să-ți arăt așa. Nu arăt. Prima dată trebuie să vezi. Așa, deci mergi frumos, te pui în genunchi și vrei să fii soția mea. Știi, o ia din direct. Așa e ușor la tine și Da, frumos. Da, O ia direct de nevastă. da. Pisi, te iau de nevastă. Mă, hai la două, dracu. Știi melodia aia. Știu melodia aia. Și eu știu. Și eu știu. Cum începe? La. Nu mai aia. Da care? Aia cu pisi. Pisi. Cuța. Nu, mă, Dar cum? căutăm. Bună pisi, te caut o viață și te găsesc în fiecare zi. Dar ai altă față, pisică hoață, te agață în ceață, te arde ca la carte. Dacă ești fraier ca la carte, închid paranteza, revin la tine dragă, că-ți place băgat în seamă mereu.
așa la mișto din priviri mă inspir. Când tragi aer în pip, scoți piept cu față fundul înapoi. Că talente lingi ușor pe buze deja. E evident că nu mai e loc de scuze aici sau la pachet. Pisi e obraznică, sexy și rea. Pisi e obraznică, face doar ce vrea. Nu pot să mai bun. Când dau pagini de copyright. Don't forget. Dacă dați like, ne dați $1. And don't forget, Sharing. it's caring.